Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom planta cartofi. Am să vă spun cum procedez eu atunci când plantez cartofii, care sunt condițiile necesare pentru plantarea cartofilor, de ce nu sunt de acord cu plantarea timpurie a cartofilor și am să vă arăt ce s-a întâmplat cu cartofii mei pe care i-am plantat acum 3 săptămâni. Așadar, rămâneți cu mine în următoarele minute și mă veți vedea în acțiune. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Și sigur că începem. De ce nu trebuie să plantăm cartofii noștri prea devreme? În mod normal, cartofii se plantează atunci când solul are temperatură de la plus 9 grade în sus. În cazul acesta, cartofii se vor simți confortabil în sol și vor răsări destul de repede. Iar dacă plantăm cartofii noștri prea devreme și solul este rece, de exemplu, dacă solul are temperatură de la 2 până la 5 grade cu plus, atunci răsărirea cartofilor poate dura până la 50 de zile. Adică dumneavoastră plantați cartofii devreme, crezând că așa veți obține o recoltă cât mai timpurie, dar în realitate cartofii nu se grăbesc să crească și să răsară pentru că este rece. Și iată, aceasta este prima cauză de ce n-ar trebui să plantăm cartofii prea devreme. A doua cauză, dacă de exemplu am plantat cartofii și în acea perioadă în care îi plantăm, de exemplu este devreme, să zicem este luna martie, și afară deja se încălzește, este foarte plăcut și noi credem că deja a trecut și pericolul de îngheț, plantăm cartofii, să zicem că s-a încălzit și solul, cartofii răsar și apoi vine gerul. Și atunci plante tinere îngheață. Și iată ce mi s-a întâmplat și mie. Prima tură de cartofi am plantat-o acum 3 săptămâni. Și iată așa arată cartofii mei acum. Ei au răsărit foarte repede. La noi temperaturile au fost extrem de ridicate. Am avut până la plus 30 de grade la începutul lunii aprilie. Iar în ultima săptămână, adică săptămâna aceasta și săptămâna trecută de asemenea, temperaturile au fost chiar și negative și iată ce s-a întâmplat cu cartofii mei. Nu toți cartofii au înghețat, unii dintre ei totuși au fost atinși de ger. Sper să își revină și sigur că frunzele care au fost deja afectate nu își vor reveni, asta trebuie să știm foarte bine, dar sperăm că din acești cartofi o să iasă și alți lăstari. Și acum câteva zile am primit de la vecinul nostru niște cartofi care i-au rămas în plus. Și iată cum arată acești cartofi. Probabil că vedeți și dumneavoastră, sunt foarte, foarte crescuți. Uitați-vă cum arată aceștia. Eu niciodată nu am plantat astfel de cartofi, dar dacă tot am spațiu și dacă tot cartofii mei au fost afectați de ger, am zis de ce să nu încerc și să nu-i plantez și pe aceștia și vom vedea ce va ieși. Așa că astăzi vom planta acești cartofi și vă voi arăta cum procedez eu. Înainte să trecem la partea practică, iată câteva sfaturi la plantare. În primul rând, deja am spus că cartofii se plantează atunci când temperatura solului este de la plus 9 grade în sus. A doua condiție este ca pericolul înghețului să fi trecut. Adică atunci când nu mai există pericolul de îngheț, putem planta cartofii. În mod normal, în condițiile noastre de România, cartofii se plantează cam în a doua jumătate lunii aprilie, începutul lunii mai, în funcție de zonă. Sigur că depinde și din ce zonă sunteți dumneavoastră și încă un lucru, și în funcție de an, pentru că clima se tot schimbă. Ați văzut și dumneavoastră ce ni s-a întâmplat anul acesta, da? La începutul lui aprilie a fost foarte cald și acum este foarte rece, mai ales dimineața, da? Dimineața, așa cum am spus, am avut temperaturi negative. Așa că mai bine mai așteptăm puțin și apoi plantăm cartofii. M-am uitat la prognoza meteo, la noi nu se mai așteaptă temperaturi negative, așa că îi voi planta și pe aceștia. Acești cartofi chiar nu mai pot aștepta, pentru că așa cum v-am arătat, iată, au încolțit și deja au lăstari foarte lungi și aceștia trebuie plantați urgent.
Adâncimea la care plantăm cartofii. În mod normal, cartofii se plantează la o adâncime de 10-12 cm. Nu trebuie să-i plantăm foarte adânc și nici nu trebuie să-i lăsăm foarte la suprafață. Sigur că dacă locuiți în zone mai reci, puteți planta cartofii puțin mai adânc, de exemplu la 15, maxim 20 de centimetri adâncime, asta doar pentru ca cartofii să nu iasă să nu răsară atât de repede dacă mai există pericolul de îngheț. Dar iată că și dumneavoastră puteți, deja probabil că știți cum este în zona dumneavoastră și cum procedați. Apoi, acesta este primul lucru. Foarte mulți grădinari m-au întrebat ce îngrășăminte adăugăm la groapa în care plantăm cartofii. Dacă consultăm literatură de specialitate, adică oamenii de știință care se ocupă de cultivarea cartofilor toată viața lor și de studierea cartofilor în general, ei spun așa, că în groapa de plantare nu se adaugă nimic, pentru că solul pentru cartofi se pregătește din toamna anului anterior. Adică acum suntem la sfârșitul lunii aprilie și se presupune că în acest moment solul unde vom planta cartofii este deja pregătit din toamna trecută. Ce se face toamna pentru pregătirea solului? Pentru pregătirea solului, sigur că solul se afânează și apoi în sol se poate introduce, de exemplu, bălegar foarte bine descompus sau compost foarte bine descompus sau îngrășăminte naturale pe bază de fosfor, pe bază de potasiu și pe bază de magneziu. Cartofii iubesc, cartofii adoră magneziu, spre surprinderea mea chiar, pentru că știam că cartofilor le place foarte mult potasiul, dar iată că și magneziul le place de asemenea foarte, foarte mult. Se pregătește solul și se lasă până în anul următor, adică până în primăvară. Iar primăvară se plantează direct. Dacă nu ați reușit să pregătiți solul, puteți să o faceți chiar și în momentul plantării sau cu o săptămână înainte. Puteți să adăugați compost sau bălegar foarte bine descompus sau, așa, dacă știți că am un video în care am vorbit despre folosirea făinii în grădină. Făină de oase ar fi bună, făină de pene ar fi iarăși bună. Aceasta de regulă se folosește toamna. Deci ori primăvară de vreme, ori toamna după ce ați recoltat și ați curățat parcelă pentru cartofi. De ce nu se folosește bălegar proaspăt? Bălegarul proaspăt nu se folosește pe acele terenuri pe care urmează să fie cultivați cartofii, pentru că bălegarul proaspăt conține foarte mult azot și, de asemenea, acest lucru va provoca creșterea excesivă a masei verzi la cartofi și creșterea foarte slabă a bulbilor, da? A tuberculilor. Aceștia sunt tuberculi, nu sunt bulbi. Așa. Și, de asemenea, bălegarul proaspăt, mă scuzați, nu stau foarte comod, dar încerc, și bălegarul proaspăt, de asemenea, poate provoca apariția bolilor la cartofi, printre care și scabie. Așa că dacă dumneavoastră ați observat că cartofii dumneavoastră se îmbolnăvesc de scabie, prima dată gândiți-vă dacă folosiți sau nu bălegar proaspăt. De asemenea, se mai recomandă folosirea cenușii la plantarea cartofilor. Dar dacă adăugați cenușă în groapa de plantare, aceasta trebuie amestecată foarte bine cu pământul ca ea să fie acolo, deci să nu intre în contact direct cu bulbul. În general, se recomandă folosirea îngrășămintelor, le aplicăm pe pământ și pe urmă acoperim acele îngrășăminte cu o pernă de pământ, 2-3 cm, și apoi pe acea pernă de pământ plantăm bulbii noștri. Așa se recomandă de specialiști. Așa că dumneavoastră puteți folosi acele îngrășăminte pe care le aveți, așa că mare grijă ce fel de îngrășăminte sunt acestea și ca acestea să nu conțină azot, cum este bălegarul. De asemenea, nu se folosește compost semidescompus. Puteți folosi, de exemplu, vermicompost, da? Și acesta se aplică de obicei toamnă în cazul cartofilor și apoi primăvară doar îi plantați. Pe timpul creșterii cartofii se pot
mușoroi sau bilona, dar putem, de exemplu, această procedură să o înlocuim cu mulcirea. Cel mai bine cartofii se mulcesc cu paie. În cazul acesta, paiele vor acoperi pământul în jurul cartofilor și îl vor proteja, 1, de supraîncălzire, 2, de evaporarea excesivă a umidității. Cartofilor le place foarte mult un sol umed, dar nu ud, pentru că dacă solul este ud în permanență, acest lucru poate provoca putrezirea cartofilor. Și dacă solul este uscat, atunci tuberculii nu se dezvoltă foarte bine. Așa că trebuie să avem grijă ca solul să fie umed în permanență. Cartofilor le place foarte mult să crească atunci când temperatura este până la 22 de grade maxim, atunci ei cresc fără nicio problemă. Și acum vorbim de temperatura solului, da? Nu temperatura aerului, ci de temperatura solului. Când solul are până la plus 20-22 de grade, atunci cartofii se simt perfect. Dar atunci când solul este foarte cald, nici tuberculii nu mai cresc. Ei se pot opri din creștere. Cum se udă cartofii? Cartofii se pot uda inclusiv cu apă rece. Este acea cultură care nu suferă din cauza folosirii apei reci. Dacă udăm cartofii noștri cu apă rece, direct să zicem din fântână sau din puț, în cazul acesta, acea apă rece va face chiar bine cartofilor, pentru că ea va răci, ea va răcori solul și cartofii se vor simți bine. Țineți minte că am mai vorbit despre udarea plantelor și am spus că roșiile, ardeii, vinetele, castraveții și dovleceii trebuie udați cu apă caldă. Apă trebuie să aibă în jur de 22-25 de grade. Această regulă nu se aplică la cartofi, așa că în cazul acesta respirăm ușurați, pentru că nu trebuie să punem apa la încălzit undeva, da, în butoaie sau în alte vase, și pentru cartofi, pentru că de regulă suprafața pe care cultivăm cartofii de regulă este mare. Așa că cartofii se pot uda direct. Cartofii au nevoie de apă, mai ales atunci când formează tuberculii, da? Și atunci când observați că cartofii încep să înflorească, în acea perioadă trebuie să îi udați mai intensiv, mai ales dacă afară este cald. Încă o întrebare pe care am primit-o în legătură cu cartofii, dacă trebuie sau nu trebuie să rupem florile cartofilor, pentru că se spune că ruperea florilor cartofilor duce la formarea bulbilor, la formarea tuberculilor mai mari și mai mulți. Iată, m-am și interesat și atunci când am citit și literatură de specialitate legată de acest subiect, concluzia a fost în felul următor. Nu s-au observat rezultate clare în urma aplicării acestei metode. Adică ruperea florilor într-un an poate a provocat formarea bulbilor mai mari și mai mulți, în alt an nu s-a întâmplat absolut nimic. Așa că nici oamenii de știință încă n-au ajuns la o concluzie clară dacă trebuie sau nu trebuie să rupem florile cartofilor. Însă, dacă ne gândim bine, dacă avem o suprafață mare pe care cultivăm cartofii, este cam greu să rupem toate florile. În loc să rupem florile și să așteptăm ca cartofii noștri să crească mari, putem să facem un alt lucru. Atunci când vedem că cartofii noștri încep să înflorească, adică abia formează bobocii, atunci putem să udăm cartofii noștri cu biopreparate micorizante și în cazul acesta, aceste biopreparate cu siguranță vor mări recolta noastră de cartofi. Prima dată trebuie să facem șanțul. Distanța dintre rânduri pe care o lăsăm trebuie să fie în jur de 70-80 de centimetri, iar distanța dintre plante trebuie să fie în jur de 30-40 de centimetri. Așa că începem să facem șanțul. Șanțul este făcut, acum vom aranja cartofii noștri. Iată, luăm un cartof
Și având în vedere că ei, iată, ce lungi sunt lăstarii, așezăm cartofii în așa fel, iată, încât totul să fie bine aranjat. Și lăsăm distanța 30-40 de centimetri. Iată. Cu colții într-o parte, deci nu așa, ci așa, într-o parte. Acum cartofii sunt aranjați și rămâne doar să îi acoperim cu pământ. Dragi prieteni, sper că acest material v-a fost de folos. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine și m-ați ajutat și de data aceasta. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Ne vedem data viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. La revedere!